Bun găsit, stimați prieteni, ne întâlnim la emisiunea Infolex, nimic fără lege, o emisiune care are ca principal obiectiv informarea cetățenilor asupra drepturilor lor. Este o emisiune în care vom încerca și sunt convins că și reușim să prezentăm principalele drepturi ale cetățenilor, dar și principalele acțiuni ale lor prin care își pot valorifica aceste drepturi. Tema discuției de astăzi este protecția cetățeanului în calitatea lui de consumator. Am invitat pentru această emisiune o ziaristă și nu întâmplător o ziaristă. Este o persoană care are multă vechime în presă, are multă vechime în activitatea de televiziune, dar a făcut emisiuni diverse în decursul timpului pe această temă. Bine ați venit și vă mulțumesc foarte mult că ați răspuns acestei invitații. Bine v-am regăsit și vă felicit pentru că ați ales o asemenea temă extrem de importantă pentru fiecare dintre noi până una alta, fie că suntem profesor universitar sau jurnalist sau om, eu știu, în orice domeniu am lucrat, este bine să fim informați asupra drepturilor noastre. Aș vrea să vă întreb, dumneavoastră sunteți o persoană cu foarte multă experiență în presă. În ce măsură sunt cetățenii informați, având în vedere că aveți o lungă perioadă în care ați fost la diferite obiective, ați fost pe teren, i-ați întâlnit în diferite ipostaze? Da. Eu, spre bucuria mea într-un fel, că este, am avut contact foarte mult în ultimii 17 ani cu pulsul vieții reale în România, conducând mult timp și redacția de știri, care presupune foarte multă muncă de teren și colaborând foarte bine cu colegii mei, am luat pulsul, așa cum am spus, și pot să vă spun că, din păcate, am avut foarte multe reportaje pe această temă, apropo, și au fost multe campanii întregi dezvoltate, organizate de autorități pe tema drepturilor, pe tema cunoașterii sau necunoașterii de către România drepturilor lor, și concluzia este că nu prea și le cunosc. Din păcate, deși suntem membrii cu drepturi depline ai Uniunii Europene și ai NATO și ai multor organizații internaționale, deși avem la dispoziție internetul care ne poate furniza, nu neapărat prostii, dar pe partea oficială putem foarte bine să ne documentăm. În condițiile în care fiecare român deține cel puțin un gadget conectat la internet, chiar și așa, din păcate, românii nu prea își cunosc drepturile. Ce vreau să vă întreb? Vă rog. Pe seama cărui fapt puneți dumneavoastră această necunoaștere? Nivelul de cultură? Faptul că instituțiile de care vorbim nu se prezintă corespunzător în fața cetățeanului? Sau lipsa mijloacelor de informare pentru cei despre care vorbim? Da. Haideți să luăm pe rând. Deși, așa cum spuneam, statisticile oficiale arată foarte clar că românii sunt mari amatori de gadgeturi și mulți dintre ei au și acces la internet. De altfel, cred că știți, mai mult decât sigur sunteți la curent cu faptul că țara noastră, la capitolul acces la internet și calitate a furnizării serviciilor de internet, este printre campioanele Uniunii Europene. Suntem lăudați la acest capitol. Dar, din păcate, chiar și așa, având fel de fel de gadgeturi, telefon, tabletă, laptop, toate nebunile pământului, nu ne informăm. Așa că aici ține mai mult de educație. Eu știu, s-au făcut studii și pe această temă. Majoritatea mămicilor se preocupă de rețete, de fel de fel de chestii legate de creșterea copiilor, de parenting, de lucruri care sunt foarte importante pentru ele. Da? Bărbații au cu totul alte preocupări. Dacă intră, poate vor să vadă un match live, poate sunt în funcție și de categoria socială și de meseria fiecăruia dintre ei, dar în principiu nu se prea interesează de drepturile pe care le au în raport cu autoritățile. Pe de altă parte, totuși trebuie să avem în vedere că 29 de ani în educație nu înseamnă foarte mult. Nu. Avem o întreagă generație care a crescut cu sistemul de valori dinainte de 1989. Eu vorbesc nu valori sociale, ci faptul că produsul pe care îl luai de la magazin era bun luat, indiferent de calitatea lui, că acest produs nu putea fi returnat, că vânzătorul sau instituția vânzătoare nu îți dădea absolut nimic înapoi. Pe de altă parte, trebuie să recunoaștem că fenomenul de care vorbim acum cu returnarea produselor, pe de altă parte, știu eu, repararea acestora sau
în situația în care pur și simplu constatăm că acel produs nu este bun, te poți prezenta la instituția vânzătoare pentru a-ți returna banii, această legislație a fost, de fapt, implementată de România pe baza obligațiilor asumate fiind membră a Uniunii Europene. Și poate, zic eu, că nu s-a făcut în societate suficient pentru cunoașterea legislației în domeniu. Da, este foarte adevărat. Vă spun cu toată sinceritatea că dacă ar fi să număr campaniile derulate de instituțiile statului pe tema cunoașterii de către cetățeni a drepturilor lor în raport cu furnizorii de servicii, cu autoritățile centrale și locale și așa mai departe, sunt puține. Au fost unele chiar foarte bine făcute, dar sincer, realitatea din piață arată că nu e suficient. Și atunci când vezi că oamenii nu sunt informați, când vezi tu ca factor de decizie că se fac atâtea cercetări sociologice care relevă același lucru, că românii în continuare nu știu care sunt drepturile, trebuie să iei măsuri. Așa ar fi logic. Adică ori să faci campanii și mai ample, și mai serioase, și mai aplicate, ori chiar să faci mai des astfel de campanii. Din păcate, tot acolo suntem. Cele mai recente sondaje tot același lucru arată. Că nu și românii în continuare sunt și se și vede. Nu știu dacă ați fost pus vreodată în situația asta, poate dumneavoastră sunteți mai curajos. Dar și când se duc, de exemplu, să-și cumpere un televizor, sau știți că e foarte mare nebunie pe chestia asta, în continuare aceste bunuri de genul televizor, recorder, soundbar, nebunile astea care le plac foarte mult românilor, se vând foarte bine. Dar în continuare există români care, în momentul în care după 6 luni li s-a stricat televizorul, sau da, un an, se gândesc mai degrabă că oricum e prost și trebuie să-l schimbe. Nu iau în calcul garanția, de cel mai multe ori nu se gândesc să sune la serviciul respectiv să vadă care este problema. Există în continuare un număr destul de mare de oameni care fac așa ceva, ceea ce este îngrijorător, pentru că sunt bani cheltuiți. Apropo de ce spuneți dumneavoastră privind achiziționarea unui televizor, dacă se merge la marile magazine specializate, vom constata un alt lucru. Un lucru care, din punctul meu de vedere, nu este în favoarea cetățeanului. Între vânzătorii din magazinul respectiv sunt angajații firmelor care vând televizoare. Și atunci au interesul, evident, pentru că trebuie să demonstreze angajatorului utilitatea lui, să-ți prezinte poate nu cel mai bun televizor care ți se potrivește, da, și pe care îl poți cumpăra la fondurile de care dispui, ci dimpotrivă să-ți prezinte ca ultimul produs în materie, produsul pe care îl vinde firma la care el este angajat. Aceea situație se poate foarte ușor întâlni și în orice hipermarket. Același lucru. Treci, încerci să-ți faci un calcul, pentru că fiecare are o listă sau, mă rog, un buget măcar în minte, știe ce își permite și ce nu. Și o să vedeți pe culoarele marilor magazine de profil fel de fel de fete drăguțe, de obicei, și băieți drăguțe, de ce nu, care fac promovare pentru diverse produse de genul brânzetul și alte. Imediat îți atrag atenția, imediat într-un fel te păcălesc cu oamenii și fac treaba foarte bine, dar tu deja ca și consumator nu mai știi. Nu mai știi care e cel mai bun cum, ci acela care e cel mai bine promovat. Exact ce spuneați noastră. Se aplică nu doar în această industrie a electronicelor și electrocasnicelor, ci și în industria alimentară. Același lucru. Pe de altă parte, instituția protecției consumatorului nu este suficient cunoscută în România. Și îmi permit să vorbesc în calitate de jurist. E adevărat că oamenii nu-și cunosc drepturile, dar nici instituția protecției consumatorului nu și-a făcut suficientă propagandă sau publicitate, fără să mai discutăm de faptul că ea ar trebui, această instituție, să prezinte și rezultatele. Adică faptul că te duci la nu știu ce hipermarket, nu știu unde, și găsești o tonă de carne cu nu știu ce bacterie, este o informație. Dar când te duci până în final ce s-a întâmplat cu acel produs, evident că este și un rezultat. Discutam că 29 de ani nu înseamnă foarte mult în istorie și nu înseamnă foarte mult în educație. Totodată trebuie să ținem cont și de faptul că nu totdeauna conaționalii noștri au încredere în instituții și nu totdeauna au încredere mare în acele instituții care au ca scop
protecția consumatorului. Apropo de instituțiile de stat care ar trebui să sau protejează drepturile noastre ale consumatorilor, sunt și multe asociații care protejează drepturile consumatorilor. Unele sunt chiar foarte vocale. Din păcate, și aici trebuie să o spun, atât în mediul online, cât și la nivel de conferințe de presă și așa mai departe, sunt mult mai active astfel de asociații pentru protecția drepturilor consumatorului decât Autoritatea Națională de Profil. Și asta este o problemă. Adică dacă v-aș spune așa, dacă acum am intrat pe Google și am vedea câte studii prezintă aceste organizații, câte concluzii interesante au, câte telefoane primesc și câte rezultate au, o să fiți uimit. Ceea ce e o problemă. Românii, în loc să sune la ANPC, preferă să sune la aceste asociații care le apără drepturile. Asta spune mult. De acord. Dumneavoastră mi-a spus că aceste asociații, este foarte bine că există. Unele sunt vocale, e adevărat. Dar nu totdeauna sunt și eficiente. Sunt vocale în emisiuni de televiziune, sunt vocale, știu eu, în spațiu public. Dar dumneavoastră știți că trebuie să judecăm fiecare instituție după rezultatele pe care le obține. Aș vrea să vă întreb, din experiența dumneavoastră, care sunt instituțiile cu cea mai mare încredere la populație? Președinția României, poliția, sunt pe locuri fruntașe. Să știți că și instanțele judecătorești și la capitolul neîncredere, din păcate, guvernul. Înțelegeți? Cu tot ce înseamnă ministere, autorități și așa mai departe. Din păcate. Deci, și, instituții. Biserica, bineînțeles, armata, astea sunt tradiționale, se știe, dar pe lângă ele președinția și poliția. Se bucură acum, de mare încredere. Dumneavoastră îmi spuneați de biserică și îmi permit să fac o glumă. Evident că biserica trebuie să se bucure de încredere, pentru că toate drumurile noastre, în final, tot la biserică duc. Da, din păcate. Și vreau să mai fac o singură precizare, stimate domn. Spuneați că anumite asociații sunt vocale, dar mari rezultate n-au. Să știți că au fost cazuri concrete în care astfel de asociații care au colaborat cu avocați, cum să vă zic, care au dăruire pentru meseria asta și au vrut să ajute oamenii, au câștigat procese pe bandă rulantă cu băncile. Problema comisionelor abuzive, o știți foarte bine. Așa da? Este, da. Înțelegeți? Acolo nu știu cât, poate că și ANPC-ul a făcut o treabă, nimic de zis. Ea a stat de vorbă cu oamenii, a primit, în fine, au încercat să ajute, dar să știți că rezultate foarte bune au avut acești oameni care s-au asociat, da, s-au adresat unei organizații de acest gen, care a colaborat cu avocați curajoși și care știu legea și au câștigat. Și încă se câștigă procese la acest capitol. Se câștigă aceste procese, vă dați seama că am fost interesat și eu de acest fenomen, însă și mă bucură foarte tare că acei oameni care nu au acceptat niște comisioane ce la un moment dat le creau mari probleme existențiale, fac parte din generația tânără și este un lucru extraordinar că acești tineri nu mai acceptă anumite afirmații ca un dat. Dom'le, da. Banca stabilește dobânda și trebuie să mă conformez dobânzii. Atâta vreme cât contractul de credit este un contract și este o lege a părților, evident că în această situație el, clientul, care este parte în acest contract, are dreptul să-și valorifice drepturile. Ați mai atins un punct foarte important. Tinerii sunt cei care știu să se informeze mai bine decât cei în vârstă, care merg, sunt destul de mulți și cei care au plecat pe afară, care au văzut cum se comportă cetățenii europeni de dincolo de România, care știu să-și afirme drepturile mai mult, din păcate, decât părinților, bunicilor și așa mai departe. Adică ceva speranțe sunt. Și să știți că tinerii din ce în ce mai mici de vârstă, nu mă refer la persoane deja, eu știu, care deja și-au clădit o carieră sau au anumită experiență, nu. Au început și tineri de genul 20 de ani, 25 de ani, mă rog, să-și cunoască drepturile. Îmi permis să fac o glumă. Se spune că dacă nu te pricepi foarte bine la un telefon performant, trebuie să contactezi un elev de liceu. Știi, dar sigur. Totuși, dacă problema e foarte serioasă, trebuie să te duci la unul de școală generală. Și este foarte bine ce îmi spuneți și este foarte firesc, pentru că aceste generații, practic, s-au născut cu tehnica în casă. Ceea ce nu s-a întâmplat, vorbind cu generația mea. Iar populația matură este populație care a intrat în contact cu noua tehnologie mult mai târziu. Păcat, unii au fost mai puțin interesați de tehnologie,
Alții n-au fost, alții sunt nepricepuți, ca să, să spun așa. Dar având în vedere că ne apropiem de finalul emisiunii, sunt câteva lucruri poate pe care ar trebui să le spunem celor care ne ascultă. În primul rând, pentru protecția drepturilor lor în calitate de consumatori, există instituții specializate ale statului care sunt plătite din bugetul public. În al doilea rând, pentru a-ți apăra un drept, prima condiție este să-l cunoști. Absolut. A doua condiție este să lupți pentru respectarea lui. Da. Și să nu uităm că internetul poate fi în continuare un instrument foarte util. Apropo de ce spuneați noastră, vă puteți intra direct pe site-urile instituțiilor de stat și acolo aveți toate detaliile pe care trebuie să le cunoașteți. Puteți să vă informați și ce se întâmplă apropo de legislația europeană, dacă vreți să mergeți, Doamne ferește, să ajungeți pe la CEDO. Adică să nu uităm totuși, pe internet s-au pornit și revoluții. Așa că o revoluție a cunoașterii drepturilor consumatorului în România ar fi mai mult decât... Nu știu dacă revoluții sociale, dar revoluții ale cunoașterii, le întâlnim pe internet. Da. Să mulțumim telespectatorilor de astăzi. Da. Vă mulțumim dumneavoastră pentru faptul că m-ați onorat cu prezența. Permiteți-mi să vă doresc mult succes în activitatea pe care o desfășurați. Și telespectatorii îi informăm că data viitoare vom aborda o altă temă privind drepturile lor în fața autorității. La revedere!